atenție la trecerile pentru pietoni. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit! Sincer, la începutul concediului nu credeam că o să spun asta, dar mi-a fost dor de platoul de la TV Buzău și să fiu din nou alături de dumneavoastră. Pentru că așa de început de serviciu, după ce m-am întors dintr-o bună perioadă de vacanță, am ales un subiect mai ușurel. În această seară voi sta de vorbă cu Costina Tănase și cu Georgiana Crista. Bună seara, fetelor! Bună seara! Fetele care fac parte din echipajul Sanitarii Pricepuți și care au adus, dragi buzeni, locul 2 la Buzău, locul 2 pe țară. Așadar, în primul rând, felicitări înainte de toate. Mulțumim! Foarte drăguță sunteți, v-am zis de la început că am bază în voi, că o să iasă foarte bine prima parte a emisiunii, pentru că în partea a doua voi sta de vorba în prezența doamnei Floara Bârsu, bineînțeles, una dintre invitatele mele preferate, ce ne urmărește în acest moment undeva din spatele camerelor. Sper să fie puțin mai relaxată doamna Bârsu în cea de-a doua parte a emisiunii. Și după cum spuneam, fetele au adus un bine meritat loc 2 la Buzău, un loc pe țară. Fetelor, toate încep de undeva, însă cum ați fost voi sanitari pricepuți? Cum ați ajuns în acest concurs? Păi, prima dată am fost pregătite la liceu de domnul Dan Ionescu, profesor de biologie, și doamna dirigintă, tot profesoară de biologie, Năstase Gabriela. Am făcut niște cursuri de prim ajutor, prin care ne-am dat seama că ne place și că vrem să ajungem la acest concurs de care am aflat mai târziu, vorbim după de cursurile de prim ajutor. Vorbim de colegiul Eminescu. Da. Da? Ok. Spuneam eu la început că cele două colegii bine cunoscute, care aduc mereu faimă Buzăului în mai multe moduri, au spus un cuvânt greu și de data asta colegiul Eminescu prin voi și cei mai mititei de la HTU. Cum a fost la începutul cursurilor? V-ați dus de bună voi atunci când s-a spus la liceu, uite, puteți să vă înscrieți în acest concurs? A fost așa de bunăvoie sau? Și vara trecută noi am mai făcut niște cursuri de prim ajutor cu Crucea Roșie, prin care tot așa am aflat cum să dăm primul ajutor și ne-am dat seama că este important și toți ar trebui să știm cum să acordăm primul ajutor, că rata de mortalitate ar fi mult mai mică dacă toți am învățat să dăm primul ajutor. Și ca cele minute dinaintea sosirii echipajului de ambulanță contează foarte esențiale, mult. Esențiale, da. Vitale pentru, da, cel care are nevoie în acel, exact, moment. Georgiana, zi-mi, te rog frumos, cum ți s-a părut la început, când ai început aceste cursuri? Ți s-a părut greu să acorzi primul ajutor? Ți-a fost teamă? Ți s-a părut că nu reușești să ții minte tot ce ți se arată în acel moment? Nu, cred că a fost în primul rând foarte interesant, pentru că, într-un fel, e logic ceea ce trebuie să faci în momentele acelea. Dar poate te pierzi dacă nu știi, da, cum trebuie să structurezi totul. Așa e, așa e. Chiar primul pas pe care ne-a învățat domnul profesor a fost să ne calmăm, că este important să fim noi calmi și pe urmă să încercăm să calmăm și posibila victimă și să acordăm primul ajutor cum putem și cu ce avem la dispoziție, pentru că în multe cazuri nu o să ai o trusă de primul ajutor la dispoziție. Cu siguranță. Este important să știi să te folosești de ceea ce ai în momentul respectiv și e important să știi să acorzi primul ajutor, pentru că și pentru ceilalți și pentru tine, în primul rând, că poate te poți fi răni cineva aproape de tine, poate, da, fi o rudă, poate fi un amic ce are nevoie de ajutor într-un moment, și până la sosirea echipajelor de urgență trec minute prețioase de cele mai multe ori. Vedem nenumărate cazuri la știri unde vorbim de persoane care s-au înnecat, nu știu, în mod banal, cu mâncare, da, sau cu, da, cu altceva. Și atunci dacă poți cine să fie rău. Exact, poți fi un erou pentru celălalt, căruia îi poți salva viața dacă știi acel manevre de bază, de o mică parte din resuscitare, să spunem așa, pentru că putem vorbi și de înnec și de multe alte, da, situații critice pentru ceilalți.
Acestea au fost și probele la exact concurs. Exact, asta da. Voiam să întreb. La ce probe ați fost supuși în calitate de mici sanitari? Păi noi am avut un anumit caz, fiecare trăgeam la sort și ne pica un anumit caz. Noi am avut un accident rutier de mașină. Și a trebuit să ne gândim înainte să intrăm în concurs ce ar putea să ne pregătim. Avea victima în cazul acesta, am avut două victime și a trebuit să fim organizate foarte bine și să vedem cum acționăm. Și ne-am descurcat foarte bine. Și ați respectat acel prim pas esențial, să vă calmați. Da, să ne calmăm, da. Să ne protejăm pe noi, pentru că este foarte esențial. Da. Să nu ne punem viața noastră în pericol. Să ne asigurăm dacă zona este sigură. Toți pașii pe care îi fac cei de la descarcerare, da. De exemplu cei da. De la ISU, cei de la ambulanță, care ajung în mod normal la astfel de cazuri. Da. Spuneți-mi pe parcursul, nu știu, în momentul în care ați fost învățate la școală de domnul profesor, ce să faceți și cum să faceți. Începea să vă placă atât de mult cât să vă gândiți că ar putea deveni o meserie mai târziu? Da, sigur, și o meserie în acest domeniu este... poate să fie, dar nu neapărat. Adică, părerea mea este că orice persoană ar trebui să știe aceste manevre, chiar dacă vrei să optezi mai târziu pentru o facultate de medicină, farmacie sau orice, în domeniul medical. Dar este important ca fiecare să știe aceste manevre, că nu se știe. Poate să fie un apropiat sau poate să fie o persoană pe stradă și contează să știi să-i dai primul ajutor. Contează enorm, bineînțeles. În primul rând aș spune că cel mai important este simțul civic pe care trebuie să-l avem. Exact. Și în momentul în care vedem astfel de cazuri, să avem atitudine. Chiar dacă nu știm să facem prea mare lucru. Poate că eu nu știu ca voi să acord primul ajutor. Însă, cu siguranță, e binevenit și un telefon către o linie de urgență și așa mai departe. Tocmai ce vedem nenumărate filmulețe postate pe net cu oameni care simulează un leșin pe stradă tocmai pentru a testa modul în care reacționează oamenii și vedem cu stupoare că efectiv oamenii trec pe lângă astfel de cazuri privindu-l pe posibilul bolnav leșin pe stradă și trecând mai departe. Mă gândesc că dacă ar trece printr-o astfel de experiență ca voi, s-ar gândi de multe ori înainte de a mai trece nepăsător pe lângă un om căzut în stradă efectiv. Cum a fost competiția la nivel local, la nivelul Buzăului? Cum a fost competiția cu celelalte colegi, cu celelalte licee, cu ceilalți prieteni, poate ai voștri, care au fost înscriși de asemenea în concurs? A fost strânsă ca și cea națională. Bine, nu chiar atât de strânsă ca cea națională. A fost o pregătire, așa, înainte da, de cea națională. Da, a fost o pregătire. De-aia. Am fost cam 7 echipaje la faza județeană și au fost, să zic așa, proba de, care ne-a departajat, a fost proba teoretică, deoarece din 100 de puncte am luat 98. Parcă, și departaja extrem de mult. Adică bine, dar nu, am probat teoretică, adică conta foarte mult ce făceai practic, că asta contează, ce faci practic și teoreticul contează în viața de zi cu zi, dar practicul... E extrem de fericită între teorie și practică de data asta. Da. Este exact ca și la școala de șoferi. Poți să mergi să iei sala dacă nu ai luat orașul însă, corect. Înseamnă că încă nu poți fi un șofer bun. De asemenea și aici, cred că trebuie să știi și teoretic ce să faci și apoi să fii capabil să aplici ceea ce ai învățat. Da. Cum a fost, nu știu, ați avut prieteni, de exemplu, în alte echipaje, v-ați întâlnit acolo și ați simțit acea tensiune de dinainte de test, de concurs? Nu chiar, dar noi vrem să pregătim la anul o echipă din cadrul liceului nostru care să meargă să, într-un fel, învăță cei așa discipoli. Să ne urmeze și la națională peste 2 ani, că se face din 2 în 2 ani. Un an pentru predați cei din... ștacheta, poate. Da. Exact. Da. Și la anul să se pregătească, iar peste 2 ani poate să ajungă și la națională. Să ajungă și mai departe decât poate noi. Poate creați o tradiție foarte frumoasă. Sperăm. După faza concursului la nivel local, bănuiesc că ați căpătat ceva încredere în voi și v-ați dat seama că și la național veți face față destul de bine. Să sperăm că și în realitate. Exact, cu siguranță așa este. Cum au fost emoțiile înainte de faza națională? Foarte adică ce așteptați de la concursul ăsta? Vă așteptați să fie foarte greu? Vă așteptați să nu fiți calme? Vă așteptați să fie alți elevi mult mai buni decât voi? Cum ați gândit înainte de concurs? Păi știam că competiția este foarte mare și așteptările de asemenea sunt ridicate, mari pentru că
Și a contat mult că am ajuns acolo și da, eram noi destul de motivate. Motivația contează mult și am fost ambițioase să ajungem până aici. Pe tine te văd că ești foarte energică, așa, da. Și Georgiana, pe de cealaltă parte, este extrem de încântată de reușită. O văd că zâmbește ori de câte ori povestește de titlul câștigat și de concursurile și trecute. Practic retrăiești emoțiile și... Ne-am bucurat că a fost și tabără. Da, bineînțeles. Astea sunt emoții și momente pe care vi le veți aminti cu siguranță. Da. Dar cum a fost ziua concursului? Momentul în care ați extras acel bilețel și a picat. Accident de mașină cu două victime. Au fost zilele concursului. Da, zilele concursului. Da, atunci, exact. Cum a fost? Concursul s-a întins pe două zile. În prima zi a avut loc proba teoretică la care au intrat toate cele 47 de echipaje. Și am luat 20 de puncte din 20, iar am luat maxim. Ne-am motivat pentru că ne-am dat seama de la județeană că proba teoretică contează foarte mult. Că e cazul să știți foarte bine. Departajează. Și eram foarte fericite. Ne-am gândit, gata, avem o șansă să nu ne lăsăm să fim bune. O șansă printre primii, bineînțeles. Da, da, mai ales că erau cam 10 echipaje cu 20 de puncte și era bataia destul de mare. Mai ales pentru... Nu a fost ușor, zic eu, din 10. Era un pic de, da, de aglomerație la titlul. Toți erau cei mai buni din județul lor. Cu siguranță. Foarte bine pregătiți, bineînțeles. Și noi am mai picat și la proba de baraj, ceea ce ne-a făcut mai... Ne-a întins concursul, da. La proba, practic, am intrat în prima zi. Practic, fiind 47 de echipaje, ne-am împărțit pe două zile și primele 15 echipaje am intrat în prima zi. Noi am intrat ultimii în ziua respectivă și am avut, pot să zic, noroc, pentru că am extras și un bilețel cu un caz de ușor, zic eu, și ne-am descurcat foarte bine. Cum a fost, Costina, când ai văzut că subiectul, testul este practic accident de mașină cu două victime, după cum spuneați mai devreme? Trebuia să ne concentrăm toate, că nu suntem noi. Mai erau încă 3 membri ai echipajului, am fost 5 membri. Și trebuia să ne organizăm foarte bine. Organizarea contează mult și să știm foarte bine cine unde se duce și ce... Să pară o singură persoană, efectiv. Da, da, da. Toți într-unul în așa. Și toți să ne ajutăm. Da, să comunicăm. Și toți să ne ajutăm. Adică nu tu ești la victima aia, te duci, îi faci, știi și gata. Nu, să ne ajutăm. Adică tu mai ai nevoie de ajutor dacă termin eu sau așa... Ne trebuie lucru în echipă, e o dovadă de foarte mare maturitate, aș spune eu. Câți ani aveți voi? 18. 18 ani. Ce fete mari! Da. Din punctul meu de vedere, abia acum începe maturitatea voastră, abia acum începe perioada în care deveniți oameni mari, de la 18 ani încolo. Și totuși suntem copii până mai târziu. În fața unui astfel de caz, chiar dacă vorbim de o simulare, de un accident de mașină simulat, să ai tăria de a te gândi cum poți să salvezi un om a cărui viață poate depinde de tine în acel moment, mi se pare dovadă foarte mare de maturitate. Trebuie să recunosc că primele secunde cred că te surprind, așa, chiar dacă știi să acorzi primul ajutor, chiar dacă ai fost pus psihic în această situație, trebuie să faci, ai primele secunde în care ai un pic de teamă, cred eu. Însă, dacă ați adus la Buzău locul 2 la nivel național, înseamnă că v-ați descurcat de minune. Trebuia să ne gândim la toate posibilitățile care, adică poate să fii inconștientă, dar poate să mai aibă și o fractură de coloană cervicală, de exemplu. Și dacă mișcate este... cu grijă și așa mai departe. Vis-a-vis de treaba asta, pentru că tu, Costina, mi-ai ridicat cumva o minge la fileu, vreau să vă întreb așa, din punctul vostru de vedere, învățând să acordați primul ajutor în mai multe tipologii de accident, și vorbim de cel de mașină, poate un accident de muncă și așa mai departe, am văzut la rândul nostru oameni care văd un biciclist acroșat de o mașină și căzut pe stradă, îl iau unul de cap, unul de picioare și îl mută, îl sucesc, îl pun într-o mașină. Cât de pentru important, că nu știu să acorde cât de important este ca în momentul în care un om este martor și poate ajuta într-un astfel de caz de accident să lase victima acolo unde s-a petrecut totul. Contează mult, mai ales când este vorba de o fractură de coloană, fie ea cervicală, fie orice fel. Despre care nu se coloanei știe decât în momentul în care vine un medic sau în momentul da, în care victima dar trebuie să presupunem, diferă de tipul accidentului, dar trebuie să presupui în unele accidente că are fractură de coloană și în caz că are fractură de coloană, atunci poate să acea persoană să fie paralizată dacă noi o mișcăm și nu suntem atenți cu ea.
Dar prima dată, cel mai important este să salvezi viața unei victime, chiar dacă rămâne paralizată sau nu. Contează. Important este să-i salvăm viața. Și în primul rând, comunicarea este vitală. Dacă victima este conștientă, să comunici, să întrebi dacă mai doare și altceva, pentru că atunci când sunt la 112 trebuie să le spui exact ce are. Da, noi prima dată evaluăm starea victimei și apoi sunăm la serviciile de urgență. Bine, diferă și cazul. Nu în toate cazurile sunăm la serviciile de urgență, dar în majoritatea. E de preferat să acordăm primul ajutor, chiar dacă asta înseamnă doar un telefon către un serviciu de urgență. Da. Spuneți-mi cum v-ați simțit, pentru că fetelor a trecut aproape jumătate de oră de când stăm de vorbă. V-am zis că trece timpul foarte repede și ar fi multe de vorbit. Spuneți-mi cum v-ați simțit atunci când echipajul vostru a fost declarat câștigător al locului 2 la nivel național. Am fost mândre, vă dați seama. Ne-am bucurat foarte mult. Mândria asta se cunoaște încă. Da. Asta trebuie să recunosc, dar sunteți foarte drăguțe când aveți atitudinea asta, pentru că mă face și pe mine să zâmbesc și cu siguranță pe cei de acasă. Eu sunt mândră la reprezentăm și județul. Voi, da. Tocmai, pentru că reprezentați un județ și apoi pentru că reprezentați niște tineri cu ambiție și cu maturitate. Voi puteți reprezenta o nișă din generația voastră, cea a tinerilor responsabili, cea a tinerilor implicați, care nu trec cu ochii închiși pe lângă ce se întâmplă în jurul lor. Și mâine, una dintre voi poate salva viața unui om care pățește ceva pe stradă și așa mai departe. Și e foarte important să știm că în afară de jocuri pe calculator, cluburi, terase și alte chestii, ce sunt foarte tipice în acest moment tinerilor de vârsta voastră, există și copii, tineri, adolescenți, fete frumoase ca voi, care vor să facă și altceva. Pentru că purtați tricouri și eșarfe de la Crucea Roșie. Da. Trebuie să răspundem celor de acasă că de aici a pornit subiectul și că voi sunteți voluntare totodată la Crucea Roșie. Da. Și câteva cuvințele înainte de a lua pauza de publicitate și a face schimb de locuri cu doamna Bârzu. Ce înseamnă pentru voi voluntariatul la Crucea Roșie? A te implica și a ajuta oamenii în diferite cazuri. Putem ori să livrăm alimente celor nevoiași, ori să dăm primul ajutor, de exemplu pe stadion, acum este Cupa Cartierelor, sau tot așa în diferite... Sau acum pe caniculă asta, când oamenii mai în vârstă nu țin cont de avertizări în corpurile și acelea. Din casă. Copii mici de 3-4 ani pe care îi văd ziua la 1 la 2 fără șepcuțe pe cap, fără pălăriuțe și mă gândesc că oricând se poate întâmpla să fie nevoie de una dintre voi sau alții tineri pregătiți și voluntari ca și voi. De cât timp faceți voluntaria la Crucea Roșie? De 2 ani, eu de 2 ani să zic. De 2 ani? Da. Și tu la fel? Cam așa. Cam așa. Și ăștia 2 ani, cât de mult au completat modul în care ați devenit voi responsabile? Păi, în primul rând, cred că ne-am schimbat noi. Ne place să ne implicăm în tot felul de activități și asta spune mult. Și e important, zic eu, să mai faci și altceva în afară de rutina zilnică, să vezi că poți să... Folosești timpul cu folos. Da, exact. Îți investești timpul. Da. Ar fi loc și de alți prieteni de-ai voștri, alte colege de-ale voastre să fie voluntare la Crucea Roșie? Mai avem și celelalte membre ale echipajului sunt voluntare la Crucea Roșie. Ar fi bine ca... Da. Măcar câțiva dintre cei de vârsta voastră să folosească timpul cu folos, cum spunea Costina, și să treacă pe la Crucea Roșie să devină voluntari pentru a-i sprijini pe alții care chiar au nevoie. Fetelor, asta a fost timpul nostru din seara asta, a trecut foarte repede. Felicitări încă o dată! Mulțumim frumos! Sunt mândră de voi și așa trebuie să fie și cei de acasă, pentru că faceți ceva mai mult decât util și mi-ar plăcea să ne vedem peste ceva vreme să-mi spuneți... pe ce cărări, așa ați ales să mergeți în viață. Da. Mult succes în continuare și vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și noastră pentru atenția din prima parte a emisiunii. După cum vă spuneam, în partea a doua se schimbă puțin locul invitatei și vine doamna Flora Bârzu ca să vorbim despre proiectele Crucii Roșii în vara aceasta la Buzău. Așadar, o mică pauză de publicitate și revenim. Așa, am mai și fumat. Am revenit cu partea a doua a emisiunii, domnilor și domnilor, alături de mine, așa cum vă spuneam, încă din prima parte, doamna Flora Bârzu, director Crucea Roșie Buzău. Doamna Bârzu, bine ați revenit în platou.
Bună seara și bine v-am găsit! Dumneavoastră întotdeauna foarte drăguță, dar cu multe emoții și mereu v-am spus că emisiunea cu noastră ies foarte bine, așa că trebuie să lăsăm emoțiile deoparte. Doamna Buzu, trebuie să-mi spuneți ce se mai întâmplă la Crucea Roșie, cu ce vă mai ocupați? Noastră sunteți una dintre cele mai ocupate doamne pe care le știu eu. Mereu aveți multe treabă. În momentul ăsta, ce treabă mai aveți la Crucea Roșie la Buzău? Avem proiecte în desfășurare și normal, fiind numai 3 angajați, în rest, noroc cu voluntarii cărora le mulțumim, tot timpul avem de lucru. Astăzi, de exemplu, am fost la Carrefour, la XXL, am ridicat alimentele. Cele care se adună pentru da, donat. Da, pentru familiile sărace. Noi am făcut un apel și speram să strângem ceva mai multe alimente pentru a merge la sinistrați, la oamenii care au avut de suferit în urma inundațiilor din ultima perioadă. Dar, din păcate, sunt foarte puține, adică nu putem merge pentru 15-20 de familii ca să ajutăm. Asta așa este, dar oare de ce nu au răspuns buzoienii într-un mod mai amplu? De ce e și perioada concediilor, poate, să știți, sunt mulți plecați? Să știți, chiar și din voluntari sunt foarte mulți plecați în concedii, în vacanță. E și vremea lor de vacanță? Da, da, da. Cred că multă lume e în concediu. Dar și altă dată chiar răspundeau neașteptat de bine buzoienii. În sfârșit, vremea nu-i trecută. Noi toți sperăm să mai strângem ceva, poate ceva firme să vină alături de noi. Ar fi donații, foarte bine. Da. Mici donații, da, de la, da, fiecare, da, se adună și în bani sau în alimente și măcar un transport. Să Crucea Roșie Română s-a implicat, deja a fost acolo și alți colegi ai mei din țară. Se strâng și ceva bănuți la nivel național printr-un SMS la 8829, oricine poate dona 2 euro, pentru că Crucea Roșie Română și-a propus pe toată perioada crizei să asiste aceste persoane. Sunt persoane care locuiesc în locuințe modulare, în module, au nevoie, da, acum se lucrează, să-și refacă. Plus că unora nu le mai rămas casele, absolut nimic, trebuie absolut să recunoaștem, nimic, absolut, de la casă, păsări, haine, acte și absolut, exact, tot, da, a fost luat de ape. Cel mai impresionant, trebuie să recunosc că mi-ați amintit, a fost momentul în care acel tânăr ce muncise ani de zile undeva în străinătate să-și facă o căsuță, a spus că a salvat din casă câteva haine și un album de fotografii. M-a impresionat faptul că oamenii au dorit să-și păstreze amintirile și că s-au gândit la fotografii în acel moment. Și din toți păcate s-ar repezi la mașini sau la haine sau la mobilă. Din păcate sunt sute ca... Știu, știu. Dumnealui. Da, da. Ceea ce face Crucea Roșie la nivelul, la nivel național și bineînțeles că și la nivelul Buzăului este lăudabil ca întotdeauna, peste tot unde ne aruncăm ochii în astfel de situații, Crucea Roșie niciodată nu omite nicio astfel de zonă și întotdeauna trece să ajute, în limita în care și noi la rândul nostru ajutăm Crucea Roșie. Este un cerc închis între noi, Crucea Roșie și oamenii care au nevoie. Și deci, fără noi nu se poate și e important să dăm și noi o mână de ajutor. Doamna Buzu, de asemenea, spuneți că aveți multă treabă, am și zis asta, că aveți proiecte în desfășurare. Despre ce proiecte vorbim? Este vorba de un proiect la nivel național, unde sunt implicate 18 județe, printre care și Buzău. Un proiect pe fonduri europene desfășurat de Crucea Roșie Română în parteneriat cu Asociația Catalactica. Este vorba de cursuri de formare profesională pentru angajații din centrele medico-sociale care nu au nicio calificare. Primul curs l-am început ieri, l-am demarat la Buzău. Mult succes, doamna Buzău! Mulțumim! Se ține la Fundația Sfântul Sava. Avem o grupă formată din 28 de persoane, personal din centrele noastre de copii din Buzău. La finele cursului vor obține o diplomă de calificare îngrijitoare copii, iar pe lângă acest certificat vor obține și o subvenție de 480 de lei fiecare cursant.
Ăsta este primul curs, dar proiectul va ține până în octombrie 2015. Așadar, în total vor fi 5 grupe de cursanți, a câte 28 de persoane, iar cursurile nu vor fi numai de îngrijire copii. Vom avea și de îngrijire bătrâni, vom avea cursuri de infirmieră, de brancardieri. Deci, în continuare, așteptăm înscrieri. Noi sperăm să ni se aprobe ca aceste cursuri să le desfășurăm și în alte localități ale județului. Asta nu înseamnă că nu putem înscrie din orice localitate din județul Buzău. Dar e foarte greu de făcut naveta. E mult mai ușor să mergem noi să desfășurăm cursul acolo decât 28 de cursanți să vină la Buzău. Noi am făcut o solicitare în acest sens și îmi doresc tare mult, pentru că am avut solicitări și de la Râmnic și de la Spitalul Săpoca și din alte localități. Cine ar trebui sau cine poate în mod normal să se înscrie la aceste cursuri? Orice persoană între 18 și 64 de ani. Condiția este să fie angajat într-un centru medico-social, că e vorba de cămin de copii, de bătrâni, spitale, cabinete medicale, grădinițe, orice. Așa. Și să nu aibă altă calificare. Deci să nu aibă nicio calificare. Am înțeles. Ca studii de la 8 clase până la liceu. Am înțeles. Pentru a se specializa cumva în ceea ce fac. Exact. Pentru a învăța ia o calificare. Mai bine. Să își facă meseria pe care poate sunt angajați în acest moment. Corect. Trebuie să recunoaștem faptul că de multe ori din lipsa personalului se angajează oameni care nu au calificare în anumite domenii, unde ar trebui să știe un minim de să aibă un minim de cunoștință, să îngrijească un copil, să îngrijească un bătrân. Lumea nu se mai bate pe posturile din centrele acestea medicale. Da, trebuie vedeți să dumneavoastră, noi ne-am acreditat în 2007, la sfârșit, pe cursul de infirmieră. Era singurul curs de infirmieră, nu numai din județ, că am ținut cursuri și pe la Ialomița, Constanța, Brăila și așa mai departe. Dar sunt persoanele mai în vârstă, care s-au angajat cu mulți ani în urmă. Și care n-au trecut chiar niciodată, nu au calificare și noi venim în sprijinul dumneavoastră. Le-ar fi mai mult decât binevenită. Da, da. Această calificare are vreo importanță în contractul lor de muncă? Păi, e o idee ce mi-a venit pe parcursul. Cu siguranță ar trebui la nivel de instituție, acolo unde lucrează dumneavoastră. Da, sau dacă se ivește un post, nu aduc din se afară, au din personalul pas, dumneavoastră. Exact, exact. Se poate face un pas înainte. Tocmai asta este și ideea, să venim în sprijinul acestor persoane. S-a constituit greu această grupă, această primă grupă? Nu. A fost mult până s-a aflat. Acum primim telefoane în continuu. Așadar, avem speranță că până la finele anului 2015, deci mai bine de un an de zile de acum încolo, veți avea suficientă persoană înscrisă cât să fie pregătite în mai multe domenii. Spuneți că în afară de îngrijire ai copii și îngrijire bătrâni, infirmiere, brancardieri. Așadar, ar trebui să fie oameni care să-și găsească. Iar noi, filiala, vom alege cursul în funcție de solicitări. Dacă avem mai multe solicitări pe îngrijire copii, mai ținem o grupă de îngrijire. Dacă avem mai mult pe infirmiere, vom ține două grupe pe infirmiere. Așadar, și așa mai departe. Așadar, în funcție de cerințe. Exact. Ce să zic, dacă este început doar de o zi, doamna Bârzu, succes cu acest proiect. Eu sper să iasă, mulțumim. De fapt o să iasă bine, că noastră aveți un suflet bun și tot ce puneți la cale și vă ocupați noastră iese foarte bine. Mulțumesc. În afară de acest proiect, cu ce vă mai ocupați în această perioadă? Că n-aveți noastră numai una singură, după cum vă știu. Nu. Avem proiecte, depinde de ce discutăm. Dacă discutăm de cursuri, noi pe lângă acele cursuri de infirmieră, care le știe toată lumea, că le avem mai de mult, anul ăsta ne-am mai autorizat pe niște cursuri. Pe un alt curs de infirmieră, dar un pic mai avansat, de nivel 1, care ține un pic mai mult, dar e ceva în plus,
recunoscute în Uniunea Europeană, de fapt în toată lumea sunt recunoscute, numai așa, la noi în țară. Dar cineva face cursul la dumneavoastră, se poate angaja infirmieră într-un centru, într-o altă țară. Cum da, avem... asta se întâmplă de mulți ani. Avem multe românce, da, din păcate, care pleacă din țara lor, da, pentru că nu-și găsesc de muncă și sunt nevoite să fie infirmiere, badante, așa cum se spune, și femeie în casă, cu tot ce înseamnă infirmieră și curățenie și așa mai departe, în Italia și în multe alte țări. Din păcate. Și pe lângă asta de infirmieră, mai avem de îngrijire bătrân la domiciliu, de babysitter. Aceste cursuri costă, sunt contracost. Durează aproximativ 3 luni de zile, ca au 360 de ore. Costul este de 500 de lei, din care la înscriere costă 100 de lei atunci când încheiem contractul. Da. Iar restul de 400 de lei în cele 3 luni până la finele cursului, în funcție de așadar, posibilități, 100 și ceva de fiecare lei pe lună, cum poate. Da. Se înseamnă o sumă nesemnificativă, da, și modică, și pe care dacă renunți la o sticlă de suc sau la, nu știu, un pachet de țigări pentru cel care fumează, poate însemna că îți strângi banii deoparte. Iar cursurile acestea sunt extrem de importante, așa cum spuneam, pentru cei care, din păcate, nu își găsesc aici un loc de muncă, dar pleacă afară. Da, și... dar în ultima perioadă, dacă ați observat, și când se fac angajări la spital, la cămine, la, da, da, de acum cer calificare, nu prea să da, mai da, angajează. Da, corect, așa este. Da. Se cere un minim de cunoștință, să știi să, nu știu, de la pus o protecție pe un, la un pacient și așa mai departe. Sunt multe lucruri mărunțele, dar care se cer la o astfel de angajare, deci, și e musai să fie știute. Nu poți merge să, lângă un bolnav să-l îngrijești fără să știi cum. Tocmai. Tocmai. Un minim de îngrijire, așa cum spuneam. Și acum, în ultima vreme, s-au deschis mai multe spitale private pentru îngrijiri de bătrâni sau bolnavi cronici ce nu pot fi îngrijiți acasă. Vorbim și de centre particulare, vorbim de cămine de bătrâni unde se îngrijesc și atunci ar mai fi cât un loc de muncă aici, acolo, dar trebuie să ai o pregătire. Iar suma de 500 de lei pe aceste cursuri ce îți pot asigura până la urmă un loc de muncă este nesemnificativă punând aceste lucruri în balanță. Și apropo de primul ajutor, că avem și cursuri de prim ajutor, vorbeați mai devreme cu fetele. Cu fetele foarte, da, istețe și frumoase. Da, da, dragele de ele. Noi avem cursuri de prim ajutor gratuit în licee. Așa cum au povestit și fetele, nu sunt obligatorii. Orice copil își dorește, problema era că aveam foarte multe cereri, iar noi nu mai făceam față. Și atunci ne-am gândit să formăm instructori în școli. Și avem, corect, la HD-ul, la Eminescu și așa mai departe. Copiii solicită aceste cursuri, dar noi avem și cursuri de prim ajutor pentru școlile de șoferi, pentru instituții expuse riscurilor de accidentare. Astea sunt contracost, care vin în sprijinul Crucii Roșii, acei puțin bănuți, acei care puțin vin, bănuți, da, exact, iar dumnealor le prind foarte bine. Pentru că am avut cazuri când în instituții s-au întâmplat accidente și accidente grave și au apelat la serviciile Crucii Roșii pe partea cealaltă, medicală, că noi avem și servicii de îngrijiri medicale la domiciliu sau acolo unde ni se solicită. Unde este, da. Din păcate, nu știu de ce nu? Se apelează la aceste cursuri. Aceste cursuri sunt impuse prin lege, doamna Bursa? Da, din ce știu eu, așadar, instituțiile care sunt expuse riscurilor de accidentare sunt obligați prin lege să aibă o persoană pregătită. Bănuiesc că e vorba de una, două persoane pe instituție? Să-și trimită personalul. Acum, chiar alaltă, ieri, nu mai știu, o instituție din Buzău, de la fabrica de malți, poate știe toată, da, lumea, chiar toți angajații, sunt 24 de persoane, își doresc acest curs de prim ajutor. Și au auzit de unde? De la fica care este undeva la un liceu și a fost la cursul de prim ajutor și i-a plăcut așa de mult încât a povestit încât părinților. Iar... Da, da, da. Din punctul nostru de vedere, în condițiile în care aceste cursuri sunt impuse de lege și deci este musai să fie aplicate, să fie făcute, deci instituția să aplice această lege în casa proprie, ca să spunem așa. Ce credeți că împiedică o astfel de instituție expusă la risc să-și trimită măcar o parte din angajați, dacă nu vorbim de toți, măcar din trei să fie unul pregătit? Probabil mulți dintre dumnealor au angajați
medici pe partea asta de sănătate și securitate, muncă. Nu știu exact cum procedează, că acum nu pot să spun eu că dumnealor încalcă legea, că n-am de unde să știu. Nu, poate se estivează, poate nu știu cine... dau rând zilelor, da. Și nu vin... Nu știu cine mai ține asemenea cursuri de prim ajutor. Noi le ținem dintotdeauna, noi Crucea Roșie, le avem în legea noastră a Crucii Roșii. Mai mult de atât, noi eliberăm niște diplome care sunt recunoscute internațional, niște legitimații prin care îți spune că ești apt pentru a acorda primul ajutor. Mă rog, cei interesați, noi îi așteptăm. Cu siguranță. Și ca să facem o precizare și ca să înțeleagă cei de acasă, în momentul în care un angajat al unei astfel de instituții ar veni la cursurile noastre, cursurile ar trebui plătite de instituție și nu de angajat din buzunar și din salariu propriu. Corect, așa ar fi. Deci n-ar suferi angajații instituțiilor, ci instituțiile din bănuții pe care îi primesc bani publici ar putea să achită și acele cursuri, să aibă măcar câteva persoane pregătite în instituție. Și așa cum spuneați dumneavoastră, sunt instituții recunoscute ca având un nivel de risc. Puteți să-mi dați exemplu de o astfel de instituție ca să ne conturăm așa, să ne dăm seama? Păi știu exact specificul fiecăreia. Știu Beta Hearty, de exemplu. Nu știu, mai aveam Ductil Steel, nu știu. Așadar, exact ce mai avem. Nu știu să dau, dar... să aibă câțiva oameni pregătiți acolo, pentru că oricând se poate întâmpla ceva. Într-adevăr, poate până la urmă, vedeți, nu e prima situație în care mulți se estivează de la legi și trec peste în ideea că mai durează puțin și mai durează puțin până facem, că nu ne controlează nimeni. Trecând peste treaba asta, vă întreb cum merg aceste cursuri de infirmieră, babysitter. La un moment dat, toată lumea era cuprinsă de o isterie, doamna Bursa. Da. Toți întrebau, domnule, n-am cu cine să las copilul, nu știu o bonă, nu știu un babysitter. Cum merg cursurile de babysitter, de exemplu? Se caută? Păi înainte să ne acredităm, să știți că nu odată am fost toată întrebată. Toată lumea își dorea să fac doamna, aveți curs. Cursuri de babysitter, dar știți pe cineva în județ? Exact. Chiar nu știam, zic, ei, uite, o să ne autorizăm asta noi curs pe bun. Cursuri de... Da. E, de acum... când ne-am autorizat, nu ne-a întrebat nimeni. Nimeni n-a fost interesat de cursul nostru. E așa paradoxală viața asta, da. Câteodată, în modul în care se întâmplă lucrurile. Da, aveam prietene care vorbeau, domnule, habar n-ai, am copil mic, e imposibil să găsesc o bonă care să fie acreditată, domnule, să aibă cursul ăla, să fie babysitterul copilului meu, să fie acreditat. Ei bine, după cum spuneți noastră, de când v-ați acreditat, nu mai dă nimeni niciun semn. Eu sper să dea. Dar spuneți-mi despre celelalte cursuri de infirmiere, de îngrijire bătrân și așa mai departe. Vin femeile dumneavoastră care să învețe, care să-și dorească să plece afară, să găsească un job. Sunt multe care pleacă în partea asta de Italia, Spania și așa mai departe. Dar avem femei care pleacă în Germania, pleacă în alte țări, pe bani mult mai mulți și pe condiții mult mai fine și mai omenești de lucru. Dar pleacă totuși ca să îngrijească bătrâni și bolnavi. Să știți, majoritatea care vin la cursuri vin pentru a pleca, din păcate. Majoritatea. E dureros. Da, e dureros. Și să știți, chiar reușesc cu diplomele noastre, pentru că de multe ori ele, când se întorc, ne spun, sau mai nou, acum vreo ceva timp, nu mult, 3 săptămâni să fie, o firmă din Marea Britanie ne-a contactat, ne-a trimis un formular, am avut ultimul cuvânt de spus în angajarea unei fete care a făcut cursul la noi. A fost angajat acolo pe un salariu frumos. Pe un salariu bun. Din păcate îngrijesc bătrânii altora și stau departe de familiile lor. Da. Cel mai dureros, ca să fac o paranteză, este că pe bătrânii noștri aproape că nu mai are cine să-i îngrijească acasă, în timp ce copiilor pleacă să îngrijească bătrânii altora prin alte țări. Dar dacă aici nu se poate, din păcate asta e realitatea. E greu și trebuie să plecem mai departe. E dureros, însă în momentul în care cineva a plecat măcar o dată sau a stat de vorbă cu o femeie ce și-a căutat de muncă afară, știe cât de greu este să-ți găsești, să te duci orbește fără să ai un loc de muncă și să știe cât de greu este să-ți găsești un loc de muncă, pentru că toți te întreabă recomandări, unde ai lucrat, să te recomande cineva. Și atunci când dau aceste cursuri, cu siguranță, cu acea diplomă în mână, pot spune, da, domnule, uite, m-a acreditat cineva, că știu. Cam câte fete aveți la curs în acest moment? Cam câte, câte femei au absolvit, nu știu, anul acesta, de exemplu, cursuri la dumneavoastră?
Nu, așa multe. Anul acesta am avut o singură grupă care a terminat, vreo 20 de persoane, iar pe 20 acum, miercuri, pică, da, miercuri, la ora 9, începem cu o grupă de infirmiere și, nu știu, chiar nu, de mult nu s-a mai întâmplat. În ultimile zile chiar au sunat să înscrie la cursul de infirmieră. Și avem 26 din 28 în grupă. E un lucru bun. E un lucru chiar, bun. Da, și fetele care vin pentru cursurile de infirmieră, de asemenea, majoritatea bănuiesc că își doresc să plece. Majoritatea, da. Deci avem o parte dintre vreo 5, pare mi se, dacă nu mai bine, dintre fete, sunt fete care au terminat post-liceala sanitară. Deci sunt asistenți medicali. Dar vin special pentru a lua și cea de-a doua diplomă cu ștampila Crucii Roșii, da, pentru a avea mai multe, șanse la angajare în străinătate, da. E trist pe de-o parte, da. Bine pe de cealaltă parte, pentru că oamenii înainte, din punctul meu de vedere, plecau așa orbește și încercau, nu contează, dacă era profesoară, se ducea și mergea la plantația de căpșuni și dacă era ingineră, se ducea oriunde numai să-și găsească un loc de muncă. Acum oamenii au mai găsit totuși acea linie mai sănătoasă. Doamne, ce sunt eu? Asistent. Mai bine fac un curs de infirmieră și primesc o diplomă și încerc să găsesc asta. Să știți că nu puțin profesori, ingineri, au venit la cursul de infirmieră. Chiar de la ISU sau de la jandarmerie, care au lucrat și au fost disponibilizați și din armat. Au venit să facă cursul de infirmieră. Am avut o solicitare de la armată undeva în Ialomița. Am ținut o grupă cu persoane disponibilizate acum câțiva ani. E dureros, e să știți. E tristă România noastră. Mă bucur că noi le putem oferi acea șansă dacă toți sunt hotărâți și nu au de ales, dar e dureros. Sunteți reprezentați ajutorul ce îi susțină să meargă mai departe și să-și găsească totuși o muncă, o meserie, un serviciu. Dar e trist. Da. E tristă. România noastră toată e tristă din punctul ăsta de vedere. Oricum, noi cei angajați susținem milioane de bătrâni și copii care n-ar putea fără noi. Domnul Burzu, ni s-a scurs timpul de astăzi. După cum spuneam, trecând înapoi la nota optimistă cu care începusem, vă urez mult spor în toate proiectele și mult spor la treabă, per total, așa că niciodată nu stați. Încă o dată, felicitări fetelor ce au fost alături de mine în prima parte. Sunt acolo în spatele camerei și îmi zâmbesc și le zâmbesc și eu, mândră de ele, așa cum spuneam. Doamna Burzu, mândră și de dumneavoastră și de Crucea Roșie. Mulțumim la frumos și eu sunt tare mândră de ele. De atâția ani, de 53 de ani, din 1962, se desfășoară concursul Sanitarii Pricepuți. E o tradiție în fiecare an la noi, la Poiana Pinului. Iar eu sunt de 9 ani și mi-era tare ciudă, e în județul nostru și mai jos de locul, cel mai bun loc l-am avut 11 și pe țară. Locul 2. Eu știu că sunt cei mai buni, dintre cei buni, din toată țara. Și, lupta e acerbă, dar acum sunt mândră tare că și județul nostru e acolo unde pe merită. Locul 2. Doamna Burzu, vă urez mulți ani înainte în conducerea Crucii Roșii la Buzău și vă urez ca peste 2 ani fetele sau echipa de la Buzău să ia locul 1, ca să fiți mândră, așa, la superlativ, mai mult de atât să nu se poate. Mulțumesc, multă sănătate frumos. Și mult spor. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Îmi pare bine că m-am reîntors la pupitrul de la TV Buzău. Vă aștept și mâine seară la ora 18, bineînțeles. Seară plăcută în continuare și rămâne să urmăriți jurnalul prezentat de colega mea, Maria Stroie. La revedere!